Seria rezultatelor bune la olimpiadele școlare continuă la Colegiul Național din Nicu Golescu. Elevii care au participat la faza județeană a olimpiadei de geografie au obținut punctaje care le-au adus calificarea la faza națională. Noris, la unde ai fost tu la olimpiada județeană de geografie? Geografie. Cum au fost subiectele? Au fost destul de grele, dar am reușit să le fac, am muncit destul de mult. Te-ai calificat la Olimpiada Națională, nu? Da. Bun. De ce îți place geografia? Mi se pare o materie foarte interesantă și mi se pare că ne ajută foarte mult. Tu ce clasă ești? A șasea. Clasa a șaptea ai fost la Olimpiada Județeană de Geografie, da? Cum au fost subiectele? Au fost destul de ușoare, ne-au dat anul acesta și am reușit să le fac pe toate. De când te preocupă această materie? De anul trecut, de când am fost la Olimpiada pe clasa a șasea. Și ce loc ai câștigat atunci? Atunci am luat locul 3 la județeană și un premiu special la națională. Vei merge la Olimpiada Națională de Geografie, speri la un loc foarte bun, nu? Da, am luat 100 de puncte din 100 și m-am calificat pe locul 1. Sunt copii pasionați de această disciplină. Au oportunitatea ca această olimpiadă de geografie să se organizeze și la clasele 5-7, nu numai la cei mari de la liceu. Bogdan, care a fost și anul trecut, a venit cu rezultate foarte bune și la nivel național. Anul acesta a dorit să participe. Rareș, în clasa a șasea, și el a dorit să participe. Este o muncă comună, continuă, pasiune, perseverență și, repet, muncă continuă. Această încăpere știe câte ore am stat aici și am lucrat împreună cu copiii. Și la Olimpiada de Limba Franceză s-au obținut rezultate remarcabile, mai mulți elevi fiind calificați la Olimpiada Națională. Așa cum afirmă profesorul Adina Ivan, anul acesta a avut cea mai performantă echipă care a participat la olimpiadele școlare. Sunt clasa 12-a. Am înțeles că ai obținut la faza județeană rezultate bune la limba franceză, câte puncte și am înțeles că ai și oportunitatea de a merge mai departe, nu? Da, într-adevăr, în urma contestațiilor am obținut 91 de puncte la faza județeană de la Olimpiada de Limba Franceză și sper că în urma clasamentului național să mă pot califica la faza națională. De ce franceză? E o poveste foarte lungă. Mie, până pe clasa 10, aș putea spune că nu mi-a plăcut deloc franceza, dar cunoscând-o pe doamna profesoară Adina Ivan, apoi și alți colegi cu care erau cu mine în clasă și învățau franceză, am început ușor să învăț și eu până am ajuns în punctul ăsta. Locul al patrulea, la limba franceză. De ce limba franceză? Din clasa a 5-a am început să studiez această limbă și a devenit o pasiune foarte mare pentru mine datorită doamnei Ivan Adina, care mă susține mereu atât pe plan profesional, pot spune, cât și personal. La mod este engleza. Înveți și engleză? Da, am învățat mult și engleză, dar franceza mi-a câștigat cumva inima, pot spune. Anul trecut ai avut rezultate foarte bune la franceză, nu? Da, la faza județeană am luat premiul al doilea și în urma clasamentului național am fost calificată la faza națională, unde am obținut un punctaj destul de bun, adică am fost mulțumită. Da, subiectele au fost grele anul acesta? Au fost puțin mai grele pentru că s-a schimbat structura, dar au fost accesibile per total. Clasa noua, tu ai fost la ce? Tot la Olimpiada franceză și anul ăsta am luat locul 4 cu 95 de puncte și sper totuși ca, nu știu, săptămâna viitoare când se vor afișa clasamentul național, când se va afișa clasamentul național, să mă calific. Se califică la Olimpiada națională, da, nu? Da, națională. Au fost grele subiectele? Nu, mă așteptam să fie mai grele, dar de data asta chiar au fost ok. De ce franceza? E o poveste mai lungă, din copilărie cu tata m-a învățat franceză și mama la fel și așa s-a prins franceza de mine. Clasa 9, am înțeles că ai obținut locul întâi la Olimpiada județeană la limba franceză. Cât de greu a fost? N-a fost nici prea greu, nici prea ușor, dar ce mi-a plăcut foarte mult a fost că au avut teme accesibile. Adică? Adică primul text a fost despre o vacanță bazată pe respectul de mediu, al doilea despre educația copiilor și la compunere să scriem un e-mail despre un eveniment la care am participat cu familia. N-ați avut nimic din literatură? Nu, la clasa nouă nu prea apare literatură, mai mult texte non-literare. Am înțeles. De când pasiunea pentru franceză? Am început să învăț franceză în a 5-a, dar
Cel mai mult am învățat în clasa nouă când s-a evit oportunitatea. De mic mi-au plăcut limbile străine, am învățat și engleză și acum studiez și japoneză. Ai ajuns în Franța vreodată? Nu, încă, dar pe viitor plănuiesc să ajung. Ești calificat la etapa națională. Crezi că acolo vei obține rezultate bune? Da, așa sper și eu o să muncesc în sensul ăsta. Am avut șansa să întâlnesc copii pasionați de limba franceză, iar acum este momentul în care pot să declar că am cele mai frumoase rezultate din cariera mea. Am cunoscut-o pe Adelina Heroiu în clasa 5-a și rezultatele ei s-au strâns exact ca niște perle pe un colier meritoriu, iar pe Rareș l-am cunoscut în clasa 9-a și mai exact după perioada de online a început să-și arate pasiunea pentru această limbă. Deci au fost câțiva ani de muncă. Da, sunt câțiva ani de muncă în spate, dar cu niște elevi care chiar și-au dorit să facă progres și să fie mândri de ceea ce știu. Sunt extrem de mulțumită de tot ce au realizat până acum și mai ales de faptul că au obținut certificatul DALF C1 pentru un elev de liceu. Este ceva special, absolut special. Prin numărul mare de elevi care s-au calificat la faza națională a olimpiadelor școlare, Colegiul Național din Nicu Golescu rămâne o instituție de învățământ de prestigiu din Mușcel și din Argeș.